Bună ziua și bine ați venit la ședința ordinară a Consiliului Local Bârțănești. Facem prezența nominal prin strigare. Anei Felix. Prezent. Blănaru Gheorghe. Burnică Florin. Burnică. Nu, Burnică nu, încă apelează schimbul și la prezentă. Ienache Lucian. Prezent. Gaman Maria, prezent. Gavriliu Daniel. Lazar Ioan. Prezent. Mihai Mirela Claudia. Prezent. Miron Costel. Petcu Costică. Prezent. Stan Mihaela. Prezent. Stan Georgescu. Stanciu. Vârlan Vasile. Prezent. Fiind toți prezenți la ședință, dăm cuvântul domnului primar pentru a citi dispoziția de convocare. Doamnelor, nu m-a strigat, Miron. Ba da, dar n-ați auzit. Ah, poate n-am auzit. Da. N-ați auzit, da. Dispoziția numărul 71 din 28.04.2020 privind modificarea și completarea dispoziției numărul 68 din 24.2020 pentru convocarea ședinței ordinare a Consiliului Local al Comunei Bârțănești de Subacău în data de 30 aprilie 2020. Primarul Comunei Bârțănești dispune: articolul 1. Se modifică și completează articolul 1 după cum urmează. Se convocă ședința ordinară a Consiliului Local al Comunei Bârțănești de Subacău, care avea loc pe data de 30 aprilie, orele 16. Punctul numărul 1. Proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 34 din 30.10.2019 pentru aprobarea regulamentului de organizare și funcționare a Consiliului Local al Comunei Bârțănești. Proiect de hotărâre pentru aprobarea procedurii de desfășurare a ședințelor Consiliului Local în sistem de videoconferință. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului de măsuri de gospodărire a localității pe anul 2020, precum și sancționarea faptelor de încălcare a normelor privind buna gospodărire și întreținere a localității. Punctul 4. Proiect de hotărâre pentru aprobarea rectificării bugetului local de venituri și cheltuieli al Comunei Bârțănești. Punctul 5. Proiect de hotărâre pentru aprobarea cotizației anuale pentru anul 2020 la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău. Punctul numărul 6. Proiect de hotărâre pentru aprobarea cotizației anuale pentru anul 2020 la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Bacău. Punctul 7. Proiect de hotărâre pentru aprobarea contribuției Consiliului Local Bârțănești la finanțarea serviciilor sociale destinate protecției și promovării drepturilor copilului și ale persoanei adulte cu handicap pentru anul 2020. Punctul numărul 8. Proiect de hotărâre pentru aprobarea achiziționării unui bazin colector pentru apă incendiu în satul Brătești, Comuna Bârțănești. Punctul 9. Diverse. Se completează și se modifică prin întocmirea articolului de la 3 la 9, după cum urmează. Articolul 3. Materiale înscrise pe ordine de zi vor fi transmise consilierilor local prin corespondență electronică. Cei 4 consilieri care nu au acces la modul de comunicare electronic vor primi materiale prin corespondență. Articolul 4. Se vor convoca la sediul primăriei pe rând consilierii locali la data de 29.04.2020 pentru configurarea telefoanelor mobile în vederea desfășurării ședinței Consiliului Local în sistem de videoconferință. Articolul 5. Se va anunța din timp dispeceratul exclusiv TV prin e-mail despre data la ora la care au loc cele două simulări pentru prima ședință de Consiliu Local desfășurată în sistem de videoconferință, respectiv 29.04, orele 18 și 30.04, orele 10. Articolul 6. Consilierii locali vor fi informați din timp despre modul de desfășurare a videoconferinței și se vor face recomandări pentru respectarea metodologiei și felul în care se vor desfășura ședințele. Articolul 4. Va fi contestată conform prevederilor legii numărul 554 pe 2004. Articolul 8. Secretarul General al Comunei Bârțănești se va îngriji de pregătirea materialului, comunicarea acestora în forma prevăzută mai sus, conform
realizării votului a condițiilor pentru buna desfășurare a ședinței Consiliului Local al Comunei Bârsănești. Articolul 9. Prevederile prezente dispoziții vor fi aduse la îndeplinire de către secretarul comunii și vor fi aduse la cunoștință publică prin afișare. Prezenta dispoziție se va comunica instituție prefectului județul Bacău, consilierilor locali și va fi publicată pe site-ul primăriei Bârsănești. Vă mulțumesc! Se supune la vot proiectul ordinei de zi. Tot nominal, voi striga cine este pentru. Anei Felix. Pentru. Blănaru Gheorghe. La Blănaru Gheorghe nu s-a apelat. Blănaru Gheorghe, a. Am semnal. Cred că n-am avut semnal. Putinche Florin. Da, prezent, sunt aici. Pentru. Ești de acord cu ordinea de zi? Da. Ienache Lucian. Pentru. Găman Maria, da. Gabriliu Daniel. Da. Lazar Ion. Da. Mihai Mirela. Da. Miron Costel. Pentru. Petru Costică. Da. Stan Mihaela. Da. Stanciu Georgescu. Da. Stan Vasile. Se dă cuvântul domnului primar pentru a prezenta primul punct din ordinea de zi. Scuzați-mă, se supune la vot procesul verbal de la ședința din 13 martie 2020. Cine este pentru? Anei Felix. Pentru. Blănaru. Burniche. Pentru. Ienache. Pentru. Comanda Gabriliu. Lazar. Pentru. Mihai. Pentru. Miron. Vot pentru. Petcu. Vot pentru. Stan. Pentru. Stanciu. Doamne. Și dă cuvântul domnului primar pentru a prezenta primul punct al ordinei de zi. Proiect de hotărâre pentru aprobare, modificare și completare de elementul de organizare și funcționare a numărul 34 din 30-10-2019. Primarul Comunei Bârsănești propune articolul 1. Se aprobă modificarea și completarea regulamentului de organizare și funcționare al Consiliului Local al Comunei Bârsănești sub Bacău, aprobat prin hotărârea Consiliului Local numărul 34 din 30-10-2019, după articolul 36 din capitolul al 4, funcționarea Consiliului Local, secțiunea 1, desfășurarea ședințelor Consiliului Local, se introduce aliniatul 9, având următorul cuprins. În situații excepționale, constatate de către autoritățile abilitate, precum și epidemiile, pandemiile naturale extreme, cutremure, actele de terorism, și alte situații care fac imposibilă prezența consilierului local la desfășurarea ședințelor Consiliului Local, ședințele Consiliului Local sau ale comisiilor de specialitate se desfășoară prin mijloace electronice în baza unei proceduri aprobate cu celeritate prin hotărârea Consiliului Local cu majoritate simplă. Rezultatele votului vor fi consemnate de către secretarul general al unității administrative teritoriale în procesul verbal al ședinței. Articolul 2. Prezenta hotărâre se va comunica potrivit legii prin grijă la secretarul general al Comunei Bârsănești, persoanele și autorități interesate și va fi publicat prin afișare în condiții de lege. Scrie la discuție, mă rog frumos pe listă, cine se înscrie? Dacă nu s-a înscris nimeni la discuție, atunci supune la vot primul punct al ordinei de zi. Cine este pentru? Anei? Pentru. Blănaru? Burniche? Pentru. Mă scriu, Miron. Ienache? Pentru. Gamanta, Gabriu? Blănaru, pentru. Pentru. Lazar?
Pentru. Mihai. Pentru. Miron. Domnul Miron. Urcă sus. Domnul Miron vrea să se înscrie la cuvânt. Nu vă auziți. Vrea să vă înscrieți la cuvânt? Da, eu nu mă aud. Și de asta vreau să v-am spus. Nu s-a votat nici proiectul ordinei de zi. Nu a fost votat. Nu a fost votat. A fost votat doar procesul verbal de la ședința anterioară. Am votat tot. Cum? Nu? Domnul Fernand a spus aici. Am votat. Da. S-a votat ordinea de zi. Acum ce facem? Ei la cumă, nu? Trebuie să rămân aici. Nu, dar am votat ordinea de zi. Proiect, ordinea de zi. Am trecut la punct și trebuia să pun la post proces verbal înainte și după aia la primul punct. M-auziți, domnul Miron? M-auziți? Eu aplaud, dar da, stați un pic. Da. Păi intru pe parola primăriei. Intru pe unul la primărie. Da, nu e. Nu, alea. La el în birou. Mare, ce crește? Conectat. Da, dar nu pot comunica. Da, și nici nu vă vezi. Auzim, domnul Miron. Da, acum? M-auziți, domnul Miron? M-auziți? Înscrieri la discuții. Vă înscrieți la discuții pentru primul punct al ordinei de zi? Deci m-auziți ce spun? Eu vă aud. Noi. Da, deci doream să mă înscriu la primul punct. Te aud. Atunci vă dau cuvântul să vă dumneavoastră, că sunteți singura persoană care vă înscrieți. Da. Dar s-a spus vot pe proiect. S-a votat proiectul. Dacă nu, nu mai pot să înscriu. Nu am votat proiectul. Deci am ajuns la discuție. Aici ne-am oprit. Este vorba despre regulamentul Consiliului Local. Se suplimentează regulamentul Consiliului Local cu pentru situație. Se aude? Acum da. Vreau să spun că măsurile dispuse pentru consilierii locali acolo, în ce privește dacă nu-și pot exprima votul, deci nu mai au dreptul la indemnizație. Amendamentele care sunt prevăzute să fie depuse în scris, eu le consider ca fiind nelegale. Întrucât codul administrativ aprobat prin ordonanța de urgență 57 din 2019 prevede altceva la aceste articole. Prevede că amendamentele se pot face în ședința de Consiliu, iar votul nu este sancționat pentru că dacă un consilier refuză să voteze.
Luați-vă masca, vă rugăm frumos, de la gură ca să vă auzim mai bine. Vă mulțumim. Da. Deci, am spus, în codul administrativ nu este prevăzută o sancțiune pentru consilierii locali care nu pot vota sau nu vor să voteze. Nu este prevăzută această sancțiune în... Nu este cazul la noi, domnul Miron, pentru că sunt toți prezenți. N-ați înțeles. Deci, acolo, vedeți, citiți pe la articolul 9 că se spune consilierii locali care nu își exprimă votul asupra proiectelor de hotărâri, li se vor lua indemnizația de consilier pentru luna respectivă. Ori această sancțiune nu este prevăzută în codul administrativ pentru că un consilier refuză să voteze. Asta este de la un articol. Nu am în față acum proiectul, că v-am zis, eu nu l-am în față, că v-aș fi discutat pe articole. La un alt articol prevede că amendamentele trebuie să depuse în scris, ceea ce în codul administrativ nu se prevede așa ceva. Și dacă mi se dă voie, eu pot să dau citiri din lege, dacă mi se dă voie. Când vreți să vă răspundem, vă răspundem. Eu doar mă spun opinia. Deci, în conformitate cu articolul 138, ca să mă uit sigur ca să nu vorbesc în plus. Da, articolul 138 intitulat desfășurarea ședințelor Consiliului Local la aliniatul 12. Deci, următoarele. Citez, aliniatul 12. Asupra proiectelor de hotărâri au loc dezbateri generale și pe articole, consilierii locali, precum și ceilalți inițiatori, prezenți la ședință, putând formula amendamente de fond sau de formă. În ordinea în care au fost formulate. Deci, legea mie îmi dă dreptul să formulez amendamente verbale. Nu zice nicăieri verbale sau scrise. Haideți să vă răspund și eu, vreți? Deci dacă este vorba despre ce am discutat anterior, da, deci eu știu și de lucrul ăsta. Dar bun, explicați dumneavoastră și pe aia revin și eu în completare. Da. Deci să ne referim la situația amendamentelor, da? Ne auzim? Ne vedem? Eu vă văd. Deci la articolul 141 din codul administrativ, funcționarea comisiilor de specialitate, alineatul 11, prevede avizele întocmite de comisie cuprind separat, cu motivarea necesară, atât amendamentele și propunerile acceptate, cât și cele respinse. Da. Textul codului administrativ, eu înțeleg că amendamentele atunci când există, se înscriu separat în cuprinsul formularului prevăzut în anexa 7 la hotărârea Consiliului Local numărul 34 pe 2019 și sunt parte integrantă din avizul Comisiei de Specialitate, formular anexă 3. Deci formularul de aviz este documentul mamă la care se anexează formularul amendamentului în situația în care există. Îmi spuneți cum pot să răspund. Da, imediat. Mai departe, la articolul 47 din regulamentul aprobat de noi prin HCL 34 pe 2019, se prevede, deci articolul 47, alineatul 2. Amendamentele adoptate în cadrul Comisiei de Specialitate se transmit spre dezbatere și aprobare în ședința Consiliului Local. Deci ele se lucrează în cadrul ședinței Comisiei, și se transmit spre dezbatere și aprobare Consiliului Local. Nu poți transmite amendamentele spre dezbatere și aprobare Consiliului Local decât în formă scrisă, nu verbală. Și apoi ceea ce s-a lucrat în comisie trebuie să rămână documentul anexat. După aia, avizul și eventualele amendamente, alineatul 3 din același articol 47 din regulamentul nostru, prevede avizul și eventualele amendamente se transmit secretarului general, care va dispune măsurile corespunzătoare difuzării lor către primar
și către consilierii locali până la ședința Consiliului Local, deci nu odată cu ședința Consiliului Local, atenție, în care se dezbat proiectele de hotărâre sau problemele supuse avizării sau analizei. Eu așa am interpretat. Iar anexele de la 1 până la 7, care cuprind modelele de formulare care se folosesc pentru organizarea activității Consiliului Local, au fost aprobate odată cu hotărârea din 31 octombrie 2019. Deci au devenit lege pentru noi. O să iau cuvântul. Vă rog. Așa. Deci, încă o dată, haideți să ne ducem la lege, la articolul 141, că așa l-ați invocat pe ăsta, da? Da. Cum se denumește? Funcționarea comisiilor de specialitate, da? Da. E o discuție, articolul 136, eu pun în discuție desfășurarea ședințelor Consiliului Local, nu a comisiilor de specialitate. Dar până să se ajungă la ședința ordinară de Consiliu Local în plen, am așteptat, trebuie să aibă loc ședințele de comisii. Așteptați-mă și dumneavoastră. Deci eu v-am așteptat, acum așteptați-mă și dumneavoastră. Aliniatul 11 pe care dumneavoastră îl invocați se referă la faptul că în partea finală a avizului, deci, repet, este aviz și nu este amendament la raportului de avizare, noi trebuie să dăm votul pentru adoptare sau pentru respingere, așa scrie în lege, da? Avizele întocmite de comisie cuprind separat cu motivarea necesară atât amendamentele, cât și propunerile acceptate, cât și cele respinse. Nu așa spune? Deci eu la finalul acestui aviz eu vorbesc, nu vorbesc de ședința Consiliului Local, eu vorbesc de avizul comisiei de specialitate. La finalul acestui aviz, eu trebuie să fac o referire sau să spunem o motivare. Deci motivarea pot să fac în orice formă. De ce dau vot pentru, sau de ce s-a respins proiectul, sau de ce s-a acceptat. Așa spune până aici. Aveți până acum o metodologie sau aveți o procedură de lucru care s-a respectat până acest moment? Păi ar fi trebuit să se respecte, nu-i așa? Nu avem așa. Nu-i regulamentul Consiliului Local aprobat prin hotărâre. Eu vorbesc de... De către dumneavoastră, consilieri? Da, deci, avem acea... dintre noi, a făcut cineva vreodată cu așa ceva? Deci, haideți să nu confundăm funcționarea comisiilor de specialitate cu desfășurarea ședințelor Consiliului Local. Da, aveți dreptate și dumneavoastră, că trebuia să facem și noi o motivare. De ce... dăm aviz favorabil la un proiect și de ce dăm respingere la celălalt. Trebuie și motivare în ambele cazuri. Dacă mă raportez la codul administrativ. În momentul de față n-a făcut nimeni până în acest moment. Și considerați că trebuie să continuăm în maniera asta netransparentă și neechilibrată? Știți ce se întâmplă? În momentul în care o comisie s-a întrunit... Deci eu stau să vă explic. Deci fiecare raport de avizare al comisiei de specialitate poate fi văzut de către orice persoană interesată, că trebuie să se pună la dispoziția publicului care dorește să vadă documentele au obiectul ședinței. Orice raport de avizare al comisiei de specialitate poate să-l vadă și poate să ceară copii orice persoană care este interesată. Care este netransparența? Vă rog să-mi spuneți. Eu la final eu scriu, avizez favorabil, nefavorabil sau într-o anumită formă. Puneți în care este netransparența atunci. Spun imediat. Vă rog. Acum așa. Imediat. Deci atâta vreme cât comisia se întrunește înainte de desfășurarea efectivă a ședinței ordinare, supune analizei și dezbaterii în comisie fiecare proiect de hotărâre. Știm asta, asta o știm. Altceva, dacă îmi spuneți... Calitatea formulării unor amendamente, aceste amendamente trebuiesc transmise din timp aparatului de specialitate al primarului pentru ca noi să putem să răspundem la ele și să le fundamentăm legal. Așa cum dumneavoastră aveți un timp rezonabil de întâlnire, așa avem și noi un timp. E firesc și logic să fie așa, ca contradictorialitatea să fie asigurată în termeni echitabili, să avem și noi timpul necesar, aparatul de specialitate, din spatele inițiatorului proiectului de hotărâre, să ne pregătim și să răspundem pe lege
la situația pe care o aveți subiază la amendamente. Și asta nu se poate rezolva în cadrul ședinței, pentru că totdeauna a ieșit scandal și niciodată nu ne-am înțeles cum trebuie. Dacă s-ar lucra frumos, echitabil, civilizat și legal, am scutit foarte mult din agitația și nervozitatea care se desfășoară la noi aproape prin tradiție de 4 ani de zile. Asta era părerea mea. Îmi dați voie să vin în completare, ca să mai putem discuta și noi, consilierii? Vă rog! Atunci, aveți în față ordonanța de urgență a Guvernului 57 privind codul administrativ? Acum nu o am pentru că nu sunt la calculator, dar spuneți! Deci, încă o dată revin. Articolul 138, capitolul se referă la desfășurarea și... Lăsați-mă, vă rog, un pic, asta eu v-am așteptat. Deci, privind desfășurarea ședințelor Consiliului Local, la aliniatul 12, vă rog frumos, atunci, dumneavoastră, cum interpretați? Îl citez încă o dată și dumneavoastră, dacă puteți să-mi dați un răspuns. Asupra proiectelor de hotărâri, citez, au loc dezbateri generale și pe articole, consilierii locali, precum și ceilalți inițiatori prezenți la ședință, putând formula amendamente de fond sau de formă. Votului Consiliului Local în ordinea în care au fost formulate. Vă rog să-mi explic, să-mi spuneți opinia dumneavoastră din punct de vedere juridic. Da. Deci inițiatorul și consilierii locali pot formula amendamente. Păi ele sunt deja formulate în cadrul ședințelor pe comisii. Pentru că asta înseamnă că s-a lucrat pe comisii și că ni s-a dat și nouă aparatului de specialitate al primăriei posibilitatea să vă răspundem la amendamentele ridicate. Că la urmă vor fi sau nu vor fi acceptate, asta rămâne de competența și de atribuțiile Consiliului Local în plen. Dar contradictorialitatea punctelor de vedere ale dumneavoastră prin amendamente și ale noastre prin răspuns nu pot fi asigurate în cadrul ședinței efective. Pentru că în cadrul ședinței efective nu ne ascultăm unii pe alții, nu avem poate legea la îndemână, este exact cum s-ar spune dumneavoastră, aveți posibilitatea să vă faceți temele în timp de 5 zile la data comunicării materialelor, iar noi, primar, secretar și aparat de specialitate, nu avem timp să vedem exact unde putem umbla ca să vă răspundem amendamentelor ridicate. Și asta în manieră constructivă. Repet, nu ca să ne desființăm unii pe alții, nu ca să ne știm nimic din toate astea. Dăm la o parte trecutul. E vorba de o manieră echilibrată, echidistantă și democratică de a lucra. Fiecare parte să aibă timpul necesar să-și formuleze punctul de vedere civilizat, legal, corect. Doamna secretară, putem lua cuvântul și noi. Deci încă o dată repetă, deci aici discutăm de două chestii separate. Una, ceea ce ați indicat-o dumneavoastră, raportul de avizare, iar ceea ce am ridicat eu problema privește modul de formulare a amendamentelor în timpul desfășurării ședinței de Consiliu Local. Acestea sunt drepturile consilierilor. Nu vorbim la obiect. Dar noi suntem la primul punct al ordinei de zi. Pentru că din alineatul 12 al articolului 138 nu se înțelege nicăieri că amendamentele sunt obligatorii a fi ridicate atunci când ei trece prin cap. Ele trebuiesc pregătite prin materiale care dovedesc faptul că comisiile au lucrat, domnul. Și probate dacă sunt legale. Și probate dacă sunt legale amendamentele alea. Dacă noi le discutăm în ședință fără comisie și cineva o propune, de unde știm noi că acel amendament este valabil sau nu este valabil dacă el nu este probat? Se va vota. Bun, în ce bază se votează amendamentul ăla? Să presupunem la un punct. Eu vin cu amendamentul respectiv. Habar n-am. E bun, nu e bun, e legal, nu e legal. Ăștia îl votează. După ce îl votează, consilierul îl votează. După ce îl votează, noi ne trezim că, de fapt, acel amendament este împotriva legii. De asta, doamna secretară se chinuie să vă spună că în ședința de comisie se propun amendamentele, ni se trimit nou primarului, secretarului,
pentru verificare să vedem și se discută dacă este legal sau nu este legal în ședință. Da, corect, se discută în ședință, dar el trebuie pus la îndemâna secretarului și a primarului mai înainte cu câteva zile ca să poată fi analizat. Nu-i corect? Haideți, asta de ce l-am întrebat. Este dreptul dumneavoastră să interpretați cum doriți. Eu v-am citat din lege, avem capitole separate, v-am spus, pentru desfășurarea ședințelor în Consiliul Local, în comisii și așa mai departe. Întrucât, până în acest moment, nu s-a făcut o procedură în sensul ăsta, eu nu găsesc decât un singur lucru referitor la afirmația doamnei secretare. Va lovi de câte ori va putea în drepturile și libertățile consilierilor locali. În niciun caz. Abia acum, în această manieră, se va asigura într-adevăr o competiție cinstită, dacă e vorba de cinste și de competiție. E vorba de un dialog constructiv care nu poate fi asigurat decât în situația în care dumneavoastră, cu eventualele amendamente atașate avizului favorabil sau nefavorabil pe care îl lucrați în comisie, mi-l comunicați nouă aparatului de specialitate, amendamentele de fond care afectează structura proiectului de hotărâre vor conduce la supunerea lor, repet, spre analiza compartimentelor de specialitate organizate la nivelul UAT Bârsănești, ulterior obținerea avizului favorabil sau negativ, motivat din partea compartimentului de specialitate, acestea vor fi aduse la cunoștința Consiliului Local de către președintele de ședință. Deci absolut nimic nu se face în dosul mesei. Mai revin cu o singură precizare și după asta termin. Aceste rapoarte de avizare... Nu vă auziți, domnul Miron. Nu știu ce s-a întâmplat atunci. Da, acum e bine. Aude? Da. Deci, eu vreau să pun în discuție următorul aspect. Aceste rapoarte de avizare a Comisiei de Specialitate, care trebuie făcute înaintea ședințelor din Consiliul Local, se depun cel mai târziu la data începerii ședinței Consiliului Local. Atunci când dumneavoastră aveți posibilitate să înaintați către compartimentele de specialitate. Deci abia atunci când există amendamente, președintele de comisie, în urma dezbaterii care a avut loc la ședința pe comisie, are obligația să ni le transmită și nouă în timp util. Și este firesc și cinstit așa. Avizele se în ședințele de comisie se fac de regulă înaintea ședințelor de Consiliu Local. Aici e problema. Aveți mare grijă că atunci când aveți amendamente, să ni le comunicați în timp util. Noi nu vă facem ordine în felul în care vă întruniți în comisii. Faceți cum credeți mai bine și mai avantajos pentru toți membrii comisiei. Nu vă face nimeni un regulament, deși legea prevede și regulamentul nostru și codul administrativ. Dar e vorba de asigurarea echitabilității, contradictorialității și să vedem în mod constructiv o dezbatere pe fiecare proiect de hotărâre supus adoptării, analizei și mai departe ce-o mai fi. Deci, așa cum dumneavoastră aveți dreptul să faceți amendamente și noi avem dreptul în timp util să ne apărăm. Așa se desfășoară și un proces în instanță, domnul jurist. Doamna... care avocat își ia termen ca să-și pregătească apărarea funcție de ce a spus partea adversă. Iar noi suntem de fiecare dată descoperiți. Nu-i normal, nu-i legal, nu-i cinstit. Pot interveni? Vă rog. Deci, chiar după aliniatul 11 cu avizele, este aliniatul 12. Îl citesc. Avizele întocmite sunt prezentate secretarului subdiviziunii care asigură transmiterea acestora către consilierii locali cel mai târziu înainte de aprobarea ordinei de zi. Nu e o problemă asta, dar dacă avem contradictorialitate pe amendamente, noi, aparatul de specialitate, avem dreptul să intrăm în posesia amendamentului în timp util ca să putem să răspundem legal la el. Deci, ce v-am spus, aici în aliniatul 12 spune, eu pot să depun cel mai târziu înaintea aprobării ordinei de zi a ședinței de Consiliu Local.
atunci când aveți timpul necesar să-l transmiteți la compartimentele astea de specialitate din cadrul primăriei. Păi tocmai asta vreau să scot în evidență, că corectitudinea și spiritul de fair play al comisiilor trebuie să se reflecte în faptul că atunci când există amendamente, să fim informați în timp util ca să putem să le analizăm noi, tehnocrații, și să putem să avem și noi formulat legal, fără sulă în coaste, scuzați-mi expresia, punctul nostru de vedere. Înainte de a începe ședința. Când avem convocare de îndată, cum procedăm? Vedem noi ce o fi atunci, de îndată. Noi vorbim de când de 8 ședințele ordinare care se pot pregăti și transmite materialele cu 5 zile înainte, deci vorbim de varianta obișnuită, clasică. Deci eu am exprimat punctul de vedere, am încheiat discuția. Asta a văzut-o cam lungă, dar asta e. Supunem la vot primul... Nu, stai un pic, că domnul... O clipă, domnul consilier. Domnul consilier, domnul Miron, ați mai ridicat o problemă vis-a-vis de vot. Deci ați spus așa. Eu așa am formulat aici, în cuprinsul articolului 7 la procedură. Am zis așa, votul va fi exprimat electronic în cadrul videoconferinței. Da. Dacă nu are internet suficient, consilierul poate vota și prin convorbire telefonică normală. Va fi apelat de pe telefonul fix al primăriei, de către secretar sau primar, iar opțiunea de vot se va face pe rând, în ordine alfabetică, iar consilierul strigat răspunde pentru, împotrivă sau mă abțin. Abia acum vine alineatul 2 al articolului 7 și spune: neexprimarea votului pentru proiectele supuse adoptării se consideră absență nemotivată de la lucrările ședinței Consiliului Local și nu se vor plăti. Vi se pare abuziv? Da. Păi cum vedeți dumneavoastră lucrurile, domnul consilier? Deci prin analogie sau, mă rog, prin paralelism, pot da și o situație concretă. Da, un exemplu. Nu vă spărați, aveți cumva încărcător auto pentru Samsung? Bravo, domnule. E un încărcător normal. Putem? Da. Domnul consilier, puteți să interveniți, să vorbiți. Deci, am pus exemplu în felul următor. În situația în care un consilier local se află într-un conflict de interese și trebuie să se abțină de la vot. Da, asta e cu totul altceva, domnul consilier. Asta e cu totul altceva. Deci nu este întrebat, spune că se abține. Păi da, dar trebuie să și vorbească, frate, eu sunt în conflict de interese, motivat de faptul că, așa încât, votul meu este, conform legii, abținere. Păi da, stați un pic, dar iar mergem în extenso numai pe situații disperate? Doamna secretară, el nici nu trebuie să participe deloc la vot. Păi stați un pic, că știți ceva? Ordinea de zi a acelei ședințe nu are un singur proiect de hotărâre la care el manifestă compatibilitate, că nu o fi. Așa să fie. Deci sunt mai multe proiecte de hotărâri. Deci el nu votează, se abține din motivul pe care dumneavoastră l-ați renunțat mai sus, legal, corect, înțeles de toată lumea, iar pentru celelalte are dreptul să voteze. Deci cum să poată fi considerat un om care se abține din motive de incompatibilitate de la votul acordat unui proiect de hotărâri și iar pentru celelalte a votat, corect, legal, că n-ar fi la ședință. Iar o luăm pe partea aia de monopolizat ședința și nu ne putem exprima opiniile. Deci monopolizat ședința și noi nu ne putem exprima opiniile. Dumneavoastră nu puteți, nu aveți timpul necesar să întocmiți procesul verbal corect și noi nu putem exprima opiniile. Cred că ar trebui să ne lăsați să discutăm. Ați înțeles ce am spus? Eu am înțeles, dar dumneavoastră nu vreți să înțelegeți. Pentru că... Iar ne apucăm de batu eu. Dacă îmi dați voie și mie să spun ceva, aș propune, dar de la ședința viitoare, că asta nu, să acordăm un timp limitat, că deja ați văzut că telefoanele se descarcă. Aplicațiile... Lasă-mă în chestia asta.
N-am apucat să spun opinia. Deci, președintele de ședință, vreau să intervin și eu. Președintele de ședință are dreptul să limiteze durata luărilor de cuvânt în funcție de obiectul dezbaterii. În acest scop, el poate propune Consiliului Local spre aprobare timpul alocat fiecărui vorbitor, precum și timpul total de dezbatere a proiectului. Vreau să supunem la vot pentru primul proiect un timp de dezbatere. Deja avem 15 minute sau 20 de când vorbim la primul punct al ordinei de zi. Puteți. Problema este să descarcă telefoanele. Deja domnul consilier Felix a trecut prin faza asta. Am eu s-a dus 25%. Deci nu putem duce ședința asta la 3 ore, că nu mai avem cu ce vorbi. Aminte că fac post suplimentar cu internetul. Deja nu mai am internet. Haideți să propunem spre aprobare proiectul. Sunteți de acord cu propunerea făcută de mine? Da, da. Un timp alocat de 10 minute pentru fiecare proiect. Ok. E bine. Cine este pentru? Anei Felix. Pentru. Blănaru. Pentru. Burniche, Ienache. Pentru. Gaman Gabriliu, Gaman, da. Da. Lazar Mihai. Da. Domnul Miron. Eu mă abțin. Petcu. Pentru. Stan Stanciu. Domnul Vârlan. Întrucât s-a aprobat timpul alocat de 10 minute pentru fiecare proiect, să considerăm că până acum nu s-a vorbit nimic și să mai stăm 10 minute pentru acest proiect. Mai aveți ceva de spus, domnul Miron? Am apucat oricum să spun, nu e o problemă, mă, nu mai iau, nu mai știu. Nu, că stăm pe linie așa și chiar au fost... Na. Atunci să punem la vot primul punct al ordinei de zi. Cine este pentru? Domnul Ani. Pentru. Blănaru. Pentru. Burniche. Pentru. Ienache. Pentru. Căman, da. Gabriliu. Da. Domnul Lazar Mihai. Da. Domnul Miron. Împotrivă. Împotrivă, domnul Miron, doamna secretar. Am reținut. Domnul Petcu. Pentru. Doamna Stan. Pentru. Domnul Stanciu Georgescu. Pentru. Domnul Vârlan. În unanimitate, 12 consilieri au votat pentru, un consilier împotrivă. Deci a trecut acest proiect. Punctul 2. Trecem la punctul 3 al ordinei de zi. Dăm cuvântul domnului primar pentru a prezenta punctul 3 al ordinei de zi. Proiect de hotărâre pentru aprobarea programului de măsuri de hotărâre a localității pentru anul 2020, precum și sancționarea faptului de încălcare a normelor privind buna gospodărie și întreținere a localității. Primarul Comunei Bârsănești propune articolul 1. Se declară perioada 1 iunie 2020. Articolul 2. Se aprobă programul de măsuri de gospodărie a localității pe anul 2020, numărul 1, care face parte integrată în prezenta hotărârii. Articolul 3. Nerespectarea programului de măsuri de gospodărie a localității pe anul 2020, prevăzut la articolul 1, constituie contravenție la al doilea an în domeniul gospodăriei a localității rurale și se sancționează conform prevederilor anexei numărul 2, care face parte integrantă în prezenta hotărârii. Articolul 4. Primarul Comunei Bârsănești va aduce la îndeplinire prevederile prezente în hotărâri. Articolul 5. Prezenta hotărârii va fi comunicată. Instituție prefectului de Sulbacău, primarul Comunei Bursănești și va fi adusă la conștiință publică prin afișare la sediul Consiliului Local și pe site-ul primăriei, precum și la afișirile pe raza comunei. Înscrieri la cuvânt, dacă sunt discuții, cine se înscrie? Eu mă înscriu. Domnul? Miron. Domnul Miron, nu era o surpriză. Altcineva? E fără deșurile. Se mai înscrie cineva? Domnul Miron, dacă nu s-a mai înscris nimeni, aveți la dispoziție 10 minute. Sper că termin mai repede. Deci eu atâta vreau să pun în discuție anexa la proiectul de hotărâre, întrucât termenul stabilit prin proiect
nu poate fi executat în condiții prezente, prezentelor dispoziții prin ordonanțele militare, de exemplu. La punctul 1, străzilor și ce mai scrie în continuare acolo, se cere că se face de către Consiliul responsabil, sunt Consiliul Local, Primar, instituții publice, inclusiv cetățeni, pe o perioadă, din perioada 1 a 5 a 1 a 6, dar până în perioada de, până la 15 a 5 ne aflăm în stare de urgență. Nimeni nu are voie să părăsească domiciliul decât pentru motive întemeiate. Este un motiv întemeiat. E în fața proprietății, domnule. E în fața proprietății. Nu trimitem cetățenii la vale și nici la deal. Exact. Fața locuințelor și terenurilor acestora. E vorba de propria gospodărie, domnul consilier. În fața curților. Întreținerea străzii, anul 116, a drumurilor comunale, sătești, poduși și podeții. Mobilizarea cetățenilor la întreținerea drumului județean 116, punctul 1. Drumurile comunale și sătești, curățarea șanselor din fața locuinței și terenurilor acestora. Așa. S-au făcut din ele. Așa. Păi și nu e o matură în fața porții. Nimeni nu are voie să părăsească domiciliul decât pentru situații de urgență. Da? Domnul consilier Miron, dar noi dacă aprobăm proiectul, aprobăm pe tot anul, nu-l aprobăm. E posibil situația de urgență după 15 mai se ridică. Ce facem? Eu am spus. Să-l plimbem în fața curții? Aduce câinele. Acum ai dreptul și la bloc să plimbe câinele în fața porții, așa are obligația să-și facă curățenie în fața curții. Dar totuși în ordonanță nu știu la ce punct spune undeva de activități gospodărești. Domnule, deci toate aceste activități se referă la cu totul altceva. Deci noi aici, ca să-mi scoateți cetățenii pe drumul județean 116, pe drumuri comunale și sătești, curățarea șanselor din fața locuinților și terenului acestora, nu se poate decât după 15, dacă ni se aprobă, să ridică ordonanța ăsta a situației de urgență. După aia se poate. Domnul Miron, dar se lucrează. Deja 116 s-a făcut curățenie. Dacă ați văzut pe dealul mare, între Glodosul și Brătești, s-a făcut curățenie. Și se face oamenii la ajutor social, nu cu cetățeni. Respectând normele care se impun, distanța regulamentară, mască și mănuși. Deci aici ați trecut responsabili și cetățenii în anexa la proiect. Cetățenii sunt responsabili în fața curții, deci în fața proprietății. Locuințelor, normal că trebuie să-și facă curățenie. Dar dacă am bani să plătesc pe cineva, îl plătesc pe ăla și face ăla, dacă nu eu. V-aș ruga să mai lecturați odată punctul 1. Întreținerea străzilor, a drumului județean 116, a drumurilor comunale, sătești, podurilor și podețelor. Punct. Cine se ocupă de toate astea? Se ocupă primăria, prin aparatul de gospodărire, prin oamenii pe care îi are la compartimentul gospodărire și prin cetățenii beneficiari de ajutor social, apți de muncă la legea 416. Așa-i? Așa-i. O parte s-a făcut, mai departe se mai face. Apoi, mobilizarea cetățenilor la întreținerea drumului județean 116, drumurilor comunale și sătești, în ce sens? Curățarea șanțurilor din fața locuințelor și terenurilor acestora. Fiecare în dreptul lui, domnul Miron. Înseamnă că ceea ce scrieți, probabil să nu cunoașteți ce scrieți în proiect. Probabil ne scrieți așa, ca să fie scris. Fără jigniri, vă rugăm frumos. Bă, nu, dar... Înțelege într-un fel și numai unul... Deci, repet încă o dată. Deci, mobilizarea cetățenilor la întreținerea drumului județean 116. Ce se înțelege prin asta? Omul care are gospodărie, care cu ieșire la DG 116, iese frumușel în fața porții, își delimitează de la vecinul din stânga până la vecinul din dreapta, își curăță șanțul, își curăță zona, își vopsește pomii, taie uscăturile, vopsește gardul și cum a făcut și până acum domnul Miron. Concluzie, face curățenie în fața căsii. Asta face. Poate domnul Miron crede că întreținerea drumului 116, cumva știu eu, asfaltare, reparare, nu știu. Deci, oricum, cetățeanul nu are ce interveni pe DG 116. Sigur, intervine la proprietatea din dreptul drumului județean 116. Da, Consiliul Local poate interveni pe drumul județean 116. Nici Consiliul Local nu poate interveni în localitate.
Luați la responsabilii trecuți, consiliul local și primarul și cetățenii. Mai aveți ceva de spus, domnul Miron? Da, degeaba, că n-am ce să spun, că nu ne putem în... Toți suntem proști, numai unul e deștept. Da, avem limbi diferite. Limba română nu permite. Atunci supunem la vot. Domnul Ani. Domnul Ani. Cine este pentru? Domnul Ani. Domnul Plănaru. Pentru. Pentru. Enache. Pentru. Pentru. Gamanda Gavriliu. Pentru. Lazar. Pentru. Mihai, domnul Miron. Abținere. Domnul Petcu, nu mă mai miră nimic. Pentru. Doamna Stan. Pentru. Domnul Stanciu. Pentru. 12 consilieri pentru o abținere, domnul Miron. Deci a trecut și acest proiect. Trecem la punctul 4 al ordinei de zi. Dau cuvântul domnului primar. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local venit și cheltuielile Comunei Bălțănești pentru anul 2020. Eu o să vă citez referatul de aprobare pentru rectificarea bugetului de venit și cheltuielile Comunei Bălțănești pentru anul 2020. Văzând raportul compartimentului de specialitate financiar contabil, întocmit de domnul Gavrilu Ion, înregistrat sub numărul 1465 din 13.04.2020 și factura numărul 5517 din 19.03.2020 pentru obiectivul de modernizare drumul local de C158 Comuna Bălțănești de Subacău în valoare de 43.236,78 lei și factura numărul 9.920 din 5.03.2020 pentru obiectivul de investiție modernizare rețea de drumuri locale în Comuna Bălțănești de Subacău în valoare de 414.841,13 lei, finanțare prin PNDL. Propun aprobarea proiectului de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli în suma de 4.459.000 de lei primită prin programul de finanțare PNDL pentru asigurarea plăților sus menționate. Mulțumesc! Discuții. Cine se înscrie la discuții? N-am auzit nimic? Nu. Atunci trecem la preaprobare, supunem la vot nominal. Domnul Ani, cine este pentru? Domnul Ani. Pentru. Plănaru? Pentru. Urnichi, Enache? Pentru. Pentru. Amanda, Gavriliu, Lazar? Pentru. Mihai? Pentru. Domnul Miron? Pentru. Domnul Petcu? Pentru. Doamna Stan? Stanciu? Domnul Bălan? A trecut în unanimitate de voturi, cu 13 voturi pentru. Trecem la al cincilea punct. Dăm cuvântul domnului primar. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale pentru anul 2020 la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubritate Bacău. Primarul Comunei Bălțănești propune. Articolul 1. Se aprobă cotizația anuală pentru anul 2020 la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubritate Bacău în cuantum de 5.000 de lei. Articolul 2. Se mandatează având calitate reprezentant al unității administrative teritoriale în adunare generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubritate Bacău să voteze în comunitate prevederile articolului 1 din prezenta hotărâre precum și după cum urmează. Pentru județul Bacău 1 milion, pentru municipiul Bacău 600.000 de lei, pentru municipiul Unești 100.000 de lei, pentru municipiul Moinești, orașele Târgovna, Bucuș, Comănești, Dărmănești 40.000 de lei, pentru orașul Tănic Moldova 10.000 de lei, pentru comunele sub 3.000 de locuitori 3.000 de lei, așa, pentru comunele cu o populație între 3.000 și 5.000 de locuitori 5.000 de lei, pentru comune cu o populație de 5.000 și 10.000 60.000 de lei. Și pentru comunele cu o populație de peste 10.000 de locuitori, 7.000 de lei. Articolul 3. Prezenta hotărâre va fi comunicată primarul Comunei Bălțănești, persoane nominalizate la articolul 2, Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău, prefectul județul Bacău și va fi adusă la cunoștință publică în legii. Discuții?
Se înscrie cineva la cuvânt? Neînscriindu-se, deci supunem la vot ordinea de proiectul. Cine este pentru? Domnul Anei? Pentru. Domnul Plănaru Burnichei? Pentru. Domnul Enache? Pentru. Gaman, da. Domnul Gavriliu? Pentru. Domnul Lazar? Pentru. Doamna Mihai? Pentru. Domnul Miron? Pentru. Domnul Petcu? Pentru. Doamna Stan? Pentru. Domnul Stanciu? Pentru. Domnul Vârlan? Pentru. Deci a trecut cu 13 voturi pentru. Trecem la punctul 6 al ordinei de zi. Domn cuvântul domnului primar. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, ATIP, pentru anul 2020. Primarul Comunei Bârsănești propune articolul 1. Se aprobă cotizația anuală pentru anul 2020 la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, respectiv ATIP, un quantum de 1.000 de lei. Se mandatează domnul Botezatu Gelu, în calitate de reprezentant al Unității Administrative Teritoriale, Naționale Generală Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, ADIP, să voteze în conformitate cu prevederile articolului 1 din hotărâre. Articolul 3, prezenta hotărârii, a comunicată persoanele nominalizate la articolul 2, Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, ADIP, prefectul județul Bacău și va fi adus la cunoștință publică în condițiile legii. Discuții? Nu se înscrie nimeni? Atunci supunem la vot. Cine este pentru? Domnul Anei. Pentru. Domnul Bănaru. Pentru. Domnul Bunichi. Pentru. Enache. Pentru. Gamandag. Domnul Gabriliu. Pentru. Domnul Lazar. Pentru. Doamna Mihai. Pentru. Merge. Domnul Miron? Pentru. Domnul Petcu? Pentru. Doamna Stan? Pentru. Domnul Stanciu? Pentru. Domnul Vârlan? Pentru. A trecut în unanimitate de voturi, 13 voturi pentru. Trecem la punctul 7 al ordinei de zi. Domnul cuvântul domnului primar. Proiect de hotărâre pentru aprobarea contribuției Consiliului Local al Bârsănești serviciilor sociale destinate protecției și promovării drepturilor copilului și al persoanelor adulte cu handicap pentru anul 2020. Primarul Comunei Bârsănești propune, în temeiul referatul articolului 1412 din 8-4-2020, întocmit de doamna Gabrieliu, ta referent lucrător social în cadrul compartimentului de specialitate asistență socială al primăriei, la nivelul Comunei Bârsănești, avem următoarele persoane care beneficiază de servicii de protecție în centre de recuperare și pentru care Consiliul Local contribuie în proporție plata confinanțării în cotă de 35% din costurile finanțării activități serviciilor sociale pentru copii, tineri și persoane adulte cu handicap. Discuții? Cine se înscrie la cuvânt? Atunci supunem la vot proiectul ordinei de zi. Cine este pentru? Domnul Anei? Pentru. Bănaru? Pentru. Ite? Pentru. Domnul Enache? Pentru. Gamanda, Gabriliu? Pentru. Domnul Lazar? Pentru. Mihai? Pentru. Domnul Miron? Pentru. Domnul Petcu? Pentru. Doamna Stan? Pentru. Domnul Stanciu? Pentru. Domnul Vârlan? A trecut și acest punct. 7. Trecem la punctul 8. Dăm cuvântul domnului proiect primar. Proiect de hotărâre privind aprobarea achiziționării unui bazin colector pentru depozitarea apei în caz de incendiu în satul Brătești. Primarul Comunei Bârsănești hotărăște. Articolul 1. Se aprobă achiziționarea unui bazin colector pentru depozitarea apei în caz de incendiu în satul Brătești. În acest fel, mașinile de pompieri se vor putea alimenta la capacitate maximă în timp util din propriile surse de apă de incendiu ale fiecărui sat din comun. Bazinul colector va avea capacitate de 10.000 de metri cubi și va fi confecționat din fibră de sticlă, cu achiziție în sumă de aproximativ 20.000 de lei, inclus prețul vasului colector și alte cheltuieli conexe pentru montarea acestuia. Prevederile prezente hotărâri va fi aduse la îndeplinire de către autoritatea executivă a comunei împreună cu șeful serviciului
aparatate special de urgență al Comunei Bârșănești, cu sprijinul personalului aparatului specialitate al primarului. Articolul 3. Prezenta hotărârii va fi comunicată primarul Comunei Bârșănești, șeful serviciului voluntar pentru situații de urgență, compartimentul buget, finanțe, contabilitate al aparatului de specialitate, inspectorul pentru situații de urgență, aparatul pentru situații de urgență al județului Bacău și va fi adus la cunoștință publică în condițiile legii. Discuții. Cine se înscrie la cuvânt? Burniche. Domnul Burniche. Se mai înscrie cineva? Aveți 10 minute pentru. Bun. Am alocat în fiecare proiect, asta e. Domnul primar, cel mai bine e spus acolo la șasul morii, să vedem cum procedăm, cum am mai vorbit miercurea trecută. Acolo e și la stradă, și la... Acolo din la capătul... Cu lucrului la vale. E șansa, pat, o leacă pus în jos să nu deranjează absolut nimeni. Bine, domnul... acum este vorba numai despre achiziții, nu este vorba despre amplasament. Acolo propun eu să pune. Mă mai repet o dată. Ca să putem pune, trebuie să deci pune. Acum... Am înțeles. Da. Deci acolo propun să pună bazinul. Bine, atât am avut. Vă mulțumim. Se supune la vot. Cine este pentru? Domnul Anei? Pentru. Domnul Vlănaru? Pentru. Domnul Bunnică? Pentru. Domnul Ienache? Pentru. Gamanda? Domnul Gabriliu? Pentru. Domnul Lazar? Pentru. Domnul Mihai? Pentru. Domnul Miron? Pentru. Domnul Petcu? Pentru. Doamna Stan? Pentru. Domnul Stanciu? Pentru. Domnul Vârlan? Stau epuizată cele 8 puncte proiecte din ordinea de zi. Trecem la diverse. Consider, propun ca timpul alocat pentru fiecare vorbitor să fie de 2-3 minute. Începem tot în ordinea alfabetică. O singură problemă aș vrea să o pun în discuție. În urma discuțiilor avute cu domnul primar și foarte bine cu bugetul primăriei, din cauza situației existente, are foarte mult de suferit. Eu aș veni cu o propunere. Sper să nu se supere și celălalt consilier pe mine. Sper ca începând de luna care vine, dacă situația de urgență continuă, plata indemnizațiilor consilierilor locali să nu se mai facă. Da, nu are nicio... Bine, mă rog. Putem face un proiect, putem face... Este o situație de criză, o situație fără precedent, deci nu... Sunt și alte primării care au luat aceste măsuri. Eu zic că va fi o măsură binevenită. Știți foarte bine că și ședința pe care o ținem astăzi, o ținem cu niște costuri. Nu o ține nimeni în spate. De aceea am venit cu această propunere. Luați în calcul ca pentru luna care vine, dacă situația continuă, să dispunem de aceste măsuri. Cu asta am încheiat. Atât am avut de spus. Domnul Blănaru, mulțumesc. Domnul Blănaru. Da, mulțumesc. Domnul Bunnică. Aș vrea să-l întreb pe domnul consilier Lazar, că am vorbit și discutat și ieri cu dumneavoastră, să explice exact cum se poate, că la mulți oameni au venit de la acolo și le plicuri precum să dezbată pădurile și asta. Să se explice mari... Cum se... Asta nu este pentru Consiliul Local. Cine vorbește? Păi nu, dar zic că e la acolo Silvic, însuși, ca să informăm oamenii. S-a rugat. Să informezi oamenii ce face cu marcatul la pădure. Domnul Burnichi, dacă vreți să vă dau un răspuns, dar cred că acest răspuns poate să gândea și domnul Lazar. Dacă dumneavoastră reușiți toți cei ce au primit plicuri să-i strângeți grămadă, acolo Silvic este dispus
să se deplaseze, că ultima oară când ne-am întâlnit cu dânsii, au spus că sunt dispuși să meargă în fiecare sat să le explice la oameni. Domnul Lazar, așa este, da? Da. Păi eu le-am explicat, facem tabel nominal și asta e, ca să știi lumea. Se fixează o zi când doriți și o să le deplaseze de la acolo silnic și o să vă pun în temă exact cu ce se întâmplă. Exact. Bun, atât am avut. Asta e valabil toată comunitatea. Enache. Domnul gata. Domnul Enache. Fără nimic. Găman, nu. Domnul Gavriliu. Nu. Domnul Lazar. Nu. Doamna Mihai. Da, o singură problemă am. Dacă se ia ceva măsuri în legătură cu asfaltul care s-a rupt pe strada noastră. La cerne, da, la da, nu, am fost la fața locului, m-am deplasat, este o mică ciupitură, i-am luat un pic la întrebări pe ăștia de la care repară drumul, au zis că nu e nicio problemă, că eu i-am luat, de ce nu face șanțul ca să nu se rupă asfaltul. Da, da, da. Și ei au spus că nu e nicio problemă, că oricum 5 cm din asfalt o să se taie la drept când se cuplează cu șanțul cu beton. Da, și o altă întrebare, dacă tot ești, Dane, și așa, ne poți spune când ar putea veni? Cu șanțul? Da. Cred că mai sigur în luna august. Da, da, că tot mă întreabă vecinii și vor să fac așa și să știu ce să le răspund. După ultimele discuții cu domnul șef de șantier care este aici, în luna august, la începutul lunii august, urmează să efectuez da, toate da, șanțele. Da, mai sunt vecini care vor să facă niște investigații și să le spun să nu înceapă, știi? Investiții, da. Investiții, investiții da. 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 Domnul da, Miron. Deci, deci problemele care le-aș putea pune în discuție depășește timpul alocat. Dar vreau să fac o precizare. Eu o să aștept până la ședința următoare ca să-mi expun opiniile mele pe puncturi diverse. Deci vă rog să continuez în proces. Dacă o să revin, poate să dă drumul la... Domnul Miron, vă mai aloc eu partea mea din discuții. Aveți 5 minute. În fine, vreau să spun în discuție acum propunerea domnului consilier Ani. Nu vă mai foiți pentru că nu vă auziți, vă rugăm frumos. Deci, domnul Ani a făcut o propunere. Spuneți. De ce nu se supune? Păi după ce terminăm, stați un pic. Păi dar propunerea se face la vot în momentul în care... Păi, în ori... Eu ți-o fac la final, lăsați că o propun, nu uităm. Este notată. Bine. Altceva. Deci eu v-am zis, o să-mi rezerv drept pe parcurs în următoare ședințe. Ok. Domnul Petcu. Așa. Vreau să spun dacă se mai face vreun demers pentru colectarea selectivă, platformele pentru depozitarea containerilor, așa, și să încercăm să mai facem cu forță proprie acele platforme care am mai zis eu o dată. Eventual, eu știu, vor mai fi să facă mult în folos comunității, urmarea amenzilor, să încercăm să facem ceva care să vadă, ceva vizibil. Atât. Da, în legătură cu selectivul, am înțeles că se lucrează la un plan care o să dea la fiecare cetățean sac pentru saci, de fapt, pentru fiecare fel de reciclat, adică PET, hârtie, sticlă, așa. Nu știu cum o să intre în vigoare. Iar în legătură cu platformele, cred că la ședința viitoare o să încercăm, până atunci noi o să ne documentăm, să vedem exact cam câți bani ne-ar trebui și cum îi putem aloca. Pe forțe proprii, treaba e un pic dificilă, din cauza că vă dați seama, o să trebuiască beton, o să trebuiască și nu știu cum l-am putea face. Sunt zone unde nu este electric. Adică nu avem curent electric și nu iese, părerea mea. Acum asta o să mai supunem discuții. Doamna Stan? Nu, nu am nimic. Domnul Stanciu? Nu.
Nu mi-a aprobat, mai revin peste cu o formulare. Nu mi-a aprobat? Domnul Stanciu, nu vă auzim. A spus că nu vrea. A, domnul Vârlan. Vreau să-l întreb pe domnul primar. Trece să-l întreb. Trece să-l întreb. Vreau să-l întreb pe domnul primar cu adopțiunea de apă de la Tazlău. În ce stadiu se mai află proiectul? Proiectul este, suntem presionati, așteptăm. Au câștigat o firmă proiectare pe executare, se lucrează la proiect. Cu restul de materiale de la terenul de sport. Da, acum vine, le-a adus la, au venit la Brașov, trebuie să le aduc săptămâna care vine. Ce-a fost asta, materiale? Gen, leagă în, în căsuța... Jucăriile. Da, da. Săptămâna care vine la joi, gata. Și când s-a început și podul? Podul la 1 august. Și într-o parte și în alta și șanță și... Tot, vine două echipe, trei echipe vor veni. Ok. Trei echipe. O echipă vine cu șanțurile, una la mult. Domnul Miron, ați mai spus ceva? Da, vroiam să mai, dacă mi-a aprobat, să mai vin cu o propunere și eu. Adică vă rugăm. Îmi dați voie? Sigur. Deci, având în vedere că s-a votat primul sau al doilea proiect... cel care eu l-am contestat privind amendamentele, rog pe doamna secretară să pună în vedere secretarile ca începând de la următoarea ședință să întocmească, așa cum prevede codul administrativ, acele amendamente aduse în discuție de către consilierii din cadrul comisiei. Doresc să le văd... sunt amendamente? Să ne impunem secretarilor. Vă referiți să le pun la dispoziție secretarilor de comisie formular de amendament? Revin, deci reformulez, n-ați înțeles. Deci, încă o dată repet. Doresc ca de la următoarea ședință, cei care sunt secretari de comisie au obligațiile de a să prezinte secretarului general al comunei toate amendamentele scrise, așa cum s-a votat astăzi, cu consilierii care aduc amendamente. Toate amendamentele așa cum s-au pus în discuție azi. Da, cum s-au făcut astăzi. Deci, atât cele care sunt date prin aviz favorabil, cât și cele care sunt date prin aviz nefavorabil sau au fost respinse, ca să mă exprim. Dați-mi voie să vă spun că nu știu cât de ușor le-ar fi secretarilor de comisii să apuce să facă amendamente pentru ceea ce s-a discutat deja. Dacă noi le-am aprobat astăzi și ne-am ținut să le respectăm, de la data ședinței viitoare încolo, lucrurile se vor derula așa cum le-am aprobat azi. Părerea mea. Deci de la ședința următoare, eu n-am zis de la ședința asta, că oricum n-am avut precedent până acum, na, să zicem, na, nu, la ședința asta nu. Da. Eu o să am grijă să transmit fiecărui secretar de comisie, dar și fiecărui președinte de comisie, de ce nu, formularul care trebuie să conțină amendamentele, pe lângă formularul clasic cunoscut în deopște de toată lumea cu avizul comisiei de specialitate, ca toată lumea să fie în temă cu ceea ce are de făcut. Deci formularul este extrem de simplu. Nu prezintă absolut niciun fel de dificultate pentru nimeni să-l completeze. Invit toți consilierii locali, dar în special cei care au responsabilități conform dispozițiilor din codul administrativ în ce privește ședințele de comisie, să studieze foarte atent legea și să-și îndeplinească sarcinile. Fiecare consilier local, în funcție de comisia care este, de atribuțiile care le are conform codului administrativ în comisie. Și acolo spune exact ce avem fiecare de făcut. Președinte, secretarul, cât și ceilalți consilieri. Doresc ca aceste activități să se ducă la îndeplinire, pentru că astăzi așa am votat toți amendamentele care se formulează de alți consilieri, zic eu după mine, că ar fi o
opinii corecte, zic eu după mine, care formulează, aduce la cunoștință printr-un, știu eu, într-un format scriptic, nu neapărat printr-un tipizat, amendamentul care îl aduce în discuție. Secretarul să întâlnească raportul de avizare cu mențiunea, cum am spus noi acolo, cu mențiunea separată, cu motivarea separată a tuturor consilierilor care aduce amendamente la proiectul respectiv, din comisia respectivă. Da, mi se pare absolut normal. Probabil că și domnilor consilieri care au votat în consecință. Considerați asta o pedeapsă pentru domnii consilieri? Exact. Nu, nu, dar exact. E o mică răzbunare. Da, corect. Exact. Vă mulțumim, domnul Miron. Plăcere. Până la urmă, legea ne cere tuturor, absolut tuturor, să ne facem partea de contribuție pentru buna desfășurare a activității Consiliului Local. Hai să dăm dovadă că suntem în stare. Nu cred că nu suntem în stare. Eu am mare încredere. Toată lumea se poate mobiliza să se înscrie într-o căsuță acolo. Le dau eu toate indicațiile în Word. Deci e în format editabil. Se poate scrie. Căsuța se întinde cât, pe câte amendamente vreți dumneavoastră oricare dintre consilieri să promovați, nu există absolut niciun fel de problemă. Ne-am tehnologizat, ne vom tehnologiza și mai tare, suntem în secolul 21, în mileniu 3, oricine poate, dacă vrea și... Încăcerea, domnul Miron. ...formulat și să-l completez. Domnul Gabriel, dacă-mi permiteți. Da? N-am auzit. Doamna președinte, dacă-mi permiteți. Spune-mi. Nu știam că avem jurist la Consiliul Local. Noi știm că avem o doamnă secretară care trebuia să ne dea aceste date, nu să ne oblige un domn consilier care are atribuțiuni de consilier. Văd că se transformă în juristul consilierilor mai mult. Aici nu e nici procuratură, nici judecătorie, nici... Suntem consilieri toți de la A la X. Dar s-a votat astăzi s-a votat, domnul Blănaru, s-a votat în Consiliul Local aceste măsuri. Nu le-am cerut eu neapărat, că vreau eu. Care-i treaba de completat, de dat sarcini, să dai tu sarcini la oameni? Eu cer să se respecte legea. Cred că atâta ne mai duce capul ce am votat, să ducem mai departe noi. Dacă dumneavoastră toată viața... Nu trebuie să vină cineva să-mi dea, că probabil că trebuie studii speciale. Dacă dumneavoastră toată viața ați umblat cu băta în mână, probabil așa știți. Dar eu am spus să se respecte legea. Doar atât. Ceea ce am votat noi astăzi. Băta o ai tu, nu eu. Doamna președinte, s-a depășit termenul pentru domnul Miron. Vreau să fac o ultimă precizare. Domnii consilieri, doamnele consiliere, indiferent de calitatea lor în comisiile din care fac parte, pot veni oricând, la orice oră, în programul nostru normal de lucru, de 8 ore, 5 zile pe săptămână, să ceară absolut orice fel de consultație, poate să întrebe, nimeni nu s-a născut învățat, suntem o echipă, din totdeauna, de la începutul acestui mandat, am făcut un apel civilizat și umanitar către toată lumea care simte nevoia să vină și să se consulte cu noi, nimeni absolut din aparatul de specialitate al primarului nu îi întoarce spatele. În primul rând, pentru că nu este frumos și civilizat. În al doilea rând, deși nu pun niciodată pe locul doi legea, nu e legal, dar noi suntem niște oameni cu care din totdeauna s-a putut discuta. Deci toți secretarii care au de făcut aceste amendamente la raport pot să intre în legătură cu mine și eu îi consiliez pas cu pas cum se procedează. Nu este absolut nicio filozofie. Hai să ne aliniem și noi și să, exact cum spuneți dumneavoastră, să facem să funcționeze și la noi Consiliul Local conform legii și codului administrativ. Am aprobat, așa vom face. Dar mai avem de supus la vot. În moment ce l-am aprobat, nu mai era în loc de comentarii. Păi da, dar trebuie să la îndeplinire, nu numai aprobăm. Domnul Miron. Să ne spui tu, să-l ducem. Doamna președinte, îmi permite să intervin 2 secunde? Da. Vă rog frumos. Vă rog. Îl rog pe colegul să nu mai facă afirmații de genul că celelalte comisii nu-și fac treaba. Să se uite în curtea lui, pentru că celelalte comisii, din câte știu eu, chiar și astăzi, în Comisia de Buget Finanțe, chiar din nu ne-am putut întâlni, cred că am stat la telefon o oră, nu? Da. Vim să spun adevărul. Da, domnule. Și vă arăt și ora la care am vorbit. Nu este o oră... Așa că să nu mai facă afirmații în numele altora.
Și cu asta am terminat discuția. Și vă rog frumos, vă rog frumos, nu mai lungim ședințele pe discuții care se repetă din două în două minute cu același subiect. Tranșăm subiectul și mergem mai departe. Vă rugăm frumos. Ați făcut referire la mine? Ca să știu. Să nu, la Moș Crăciun am făcut, atât. Ce n-am spus? N-am dat nume. Păi nu, dar eu atât am cerut și eu. Am da, văd că tu ai o problemă foarte mare cu restul colegilor și îți asum toate meritele. Tu ești deștept și ceilalți sunt proști. Ei, nu se mai poate. Serios. Eu am cerut să refac. Doamna președinte, vă rog frumos, sunteți președinte de ședință. Așa ceva nu se poate. Da, de ședința mai avem de supus la vot o propunere a domnului Ianei privitor la să nu se mai țină ședința pe luna... Nu, ședințele, ascultați ce vă spun eu, ședințele se vor ține în continuare doar fără renumerație. Atât. După câte am înțeles eu, domnul Ani, la dumneavoastră, a spus că ar trebui să nu se țină pentru că și costurile sunt foarte mari. Nu, doamnă, și nu vor mai fi renumerați pentru a putea recupera costurile ce stau în spatele... Ce stau atunci în spatele... am înțeles eu greșit. Supun la vot la fel nominal. Doamnă, să faci proiect de hotărâre. Trebuie să facem baza unui proiect de hotărâre, nu la... unei propuneri. La capitolul diverse nu supunem la vot. Proiectul de hotărâre se supune la vot. A făcut o propunere totuși. La! Dacă sunt de acord cu propunerea... Domnul Miron, cunoașteți legea acum, spuneți, supun la vot sau nu? Deci, dacă s-a făcut o propunere de către un consilier local, ea trebuie să facă la vot. Ce trebuie să fac acum? M-ați blocat. Eu nu sunt consilier, eu sunt economist. Nu se scuze. Dar avem alt jurid, că eu nu pot să-mi dau... Eu dacă îmi spun opiniile, ați văzut că sunt consilier, mă dau de mare. Eu ca președinte de ședință, vă rog frumos să mă ajutați. După părerea mea, eu cred că cel mai simplu ar fi ca la ședința de care vine, să inițiez eu sau împreună cu un alt coleg un proiect și o să-l supunem votului. Exact, deci azi se poate aproba sau nu aproba propunerea dumneavoastră. Atât. Asta dacă am... propunerea trece... Păi asta am și supus spre aprobare. Aici este vorba de un acord de principiu. Exact. Corect. Dar cea mai bună... Spre aprobare propunerea, nu proiect. Nu-i proiect. Da. O propunere. Doamna președinte, cea mai bună idee este dacă nu este nevoie să fim prezent și luna viitoare, să nu punem pe drumuri televiziunea și ăsta, că nu ne costă bani. Dacă nu este urgent niciun proiect, putem face peste două luni. Păi asta am zis eu. Rămân banii complet. Dar revin cu o problemă. Oricum, situația de urgență este până pe 16 mai. Deci dacă nu ne reluăm activitatea, ne ducem de râpă cu tot cu COVID, cu tot cu așa, să nu profităm de ocazia asta cu coronavirus și să ne punem mâinile la treabă. Asta e cel mai bine. Da. O singură precizare. În situația în care va apărea conjunctural lipsa de utilitate a organizării ședinței locale din luna iunie, Consiliului Local din luna iunie, eu vă anunț acum, din timp, că așa mi se pare corect și sportiv, că până pe 15 mai avem obligația, toți demnitarii și funcționarii publici de la nivelul administrațiilor publice locale, să depunem, să completăm și să depunem la secretarul general al unității administrativ-teritoriale declarațiile de avere și de interese pe care, ca de obicei, îmi fac datoria și vi le pun la dispoziție fie prin corespondență poștală, fie prin e-mail, cu rugămintea ca dumneavoastră, pe rând, și încă o dată cu rugămintea de a ne încadra în acest termen, eu zic că până pe 13, n-am aici un calendar ca să văd exact cum pică 13 mai, dar eu până pe 14 să fiu în măsură să le
scanez și să le transmit la Agenția Națională de Integritate. 14 mai cade duminica, deci ar fi undeva 12. Perfect, atunci vineri 12 mai, eu am să mă mobilizez luni, marți, să vă transmit. Stați un pic, că m-am dus în eroare, ați spus mai sau iunie? Mai. Mai, ei, mai 14 cade joia, e bine, 15 vine. E foarte bine. Eu am să mă mobilizez cel târziu marți să vă transmit formularele, care credeți că le puteți descărca de pe net ca anexă la cadrul legal care reglementează depunerea declarațiilor de avere și intereze. Sunteți bineveniți să mă ajutați, dar eu am să-mi fac datoria și la toată lumea am să transmit online și prin corespondență, prin poștă, acest formular. Așa că vă rog din toată inima să faceți dumneavoastră bine, să le completați în timp util și să veniți cu ele tot în timp util, ca eu să le pot transmite în termenul legal la Agenția Națională de Integritate. Și vă mulțumesc foarte mult! Declar ședința închisă. Vă mulțumim pentru participare. Mulțumesc, o zi bună!